Bună! Bună tuturor! Numele meu este Antonela Moldovan. Este primul meu vlog pe YouTube și îmi cer scuze, am emoții. Da, am decis să fac acest vlog pentru a ne cunoaște mai bine, pentru a descoperi lucruri noi împreună. Multă lume mă știe ca Anto sau Antocec de pe TikTok, unde am o comunitate destul de mare. Sunt aproape 300.000 de urmăritori și de pe Instagram. Acolo am început o carieră și vreau să vă mulțumesc pentru toată susținerea. Să vă spun câteva lucruri despre mine. O să fie un vlog destul de scurt și o să vă aștept în continuare. O să postez lucruri pe care probabil nu o să le vedeți pe TikTok sau pe Instagram sau pe pagina mea de Facebook. Așa. Mă numesc Antonela Moldovan. Sunt din Bistrița Năsăud. Așa. Sunt în Irlanda, în Dublin, din 2004. Cu foarte mult timp în urmă. Am terminat școala aici. Da. Am 31 de ani și ador ceea ce fac în momentul de față. Aș vrea să vă cunosc mai bine, aș vrea să descoper și eu lucruri noi despre voi, despre urmăritorii mei. Voi face vloguri mai des, dacă vă place. Vă pup, vă iubesc și vă aștept pe canalul meu de YouTube să descoperim lucruri noi împreună.